Bun, astăzi o să continuăm un pic la partea de carburator. Mi-am dat seama că n-am filmat de aproape, am filmat cu cadrul larg și nu se vede mai nimic. Așadar că facem următoarele 5-6 minute o schimbare rapidă de carburator cu filmare mai de aproape. Deci ca să schimbăm carburatorul la o Daci, în principiu avem de desfăcut cablul de șoc, ăsta de aici, cablul de accelerație, resortul la cablul de accelerație de sub, furtunile la gazele de epurare și furtunul de benzină și bineînțeles gâtul de la admisii de la aer. Scoatem și furtunul de vacuum de la Delco, de la aprindere și haideți să-i dăm de aproape. Deci pornim prima dată să ne facem front de lucru cu colierul de la gâtul de la admisii, de la filtrul de aer. O șurubelniță dreaptă. Ne slăbim. Ne jucăm un pic. Și gata. Am făcut front de lucru. Următorul, scoateți arculețul de la clapeta de accelerație. Lăsați așa. Furtunile de la gazele de epurare. Recirculare gaze. Aici cred că o să am nevoie de două mânuțe. Haideți să pun camera de la aproape. Așa. Cablul de șoc are tot așa un șurubel aici. Slăbim și șurubul care prinde cablul efectiv, teaca cablului, ca să putem extrage. Am extras. Cablul de accelerație trebuie slăbit șurubul care prinde bulumacul de la cablu. Ăsta de aici, cu un patent. Puteți, dacă nu aveți o chestie mică, merge cu patentul. Așa. Trageți cablul ușor prin el și aveți grijă, scoateți bulumacul ăsta de la cu filet de la cablul de accelerație, că dacă pică jos o să-l căutați prin scut. Bun. Desfacem și furtunul de benzină, colierul. Jucați un pic furtunul până iasă. Așa. Și cu cheisa de 13 aveți două piulițe pe o parte și pe alta a carburatorului. Aici. Carburatorul fiind dat așa de flanșă cu cele două piulițe. Și hai să vedem cât de repede îl desfacem.
slăbit una. Merg mai greu, dar se învârt ele. Nu am scos-o. Și asta. Gata, așa două. Și acum am jucat un pic. Așa ar trebui să iasă. Gata, oiește. Cam asta e. O dura 5 minute? Nu cred. Bun, acum haideți să montăm. Am pus o garnitură nouă. Da. Îl punem pe poziție, o să îi punem două șabe că nu avea. Și piulițele. Deocamdată le apropiem, nu le strângem definitiv. Ia să-mi aduc eu tubularele. Bun, hai să strângem.
Și începem să conectăm cablurile. Haideți cu asta de accelerație. Luăm bulumacul, cum îi zic eu. Patentul strângem ușor. Bun. Conectăm și arcul de la cablu la clapetă. Punem și furtunul de la epurator. Așa. Cablu de șoc. Asta fiind pe aici mânat. Ia să mai îndreptăm un pic, că e cam strâmbiel. Așa. Îl strângem o leacă de formă, că după aceea să facem proba cu el tras dinăuntru, ca să vedem cât de tare îl strângem. Să nu stea prea tras, că fie greu la împins. Și furtunul de benzină. Nu o strângem foarte tare, că după aia se face banană furtunul. Bun, pe luat încă 5 minute, mai avem astea de pus, dar aș vrea să verific și filtrul de aer, să văd cât e de murdar. Și după aia facem o probă. Hai să-i punem bateria și să-i facem o probă.
strâns, eu niște bucăți de cauciuc să pun pe cornierul ăsta ca să nu mai fie pus urât. Deocamdată îl prindem doar așa o leacă. Asta e de 13. Bateria asta e o leacă vechișoară. Practic așa am cumpărat o mașină acum mulți ani și cu dânsa au rămas. Bun. Astea fiind spuse, sper să nu cadă camera pe aici. Hai să îi dăm ok. Vedem cât de greu o ia după aproape 2 luni. O luam o repeză oricum și nu ia. Lăsăm o leacă stocul tras să încălzească. Ia să arătăm un pic cheia. Vedem cum o ia. Perfect.